Salutare toată lumea, bine v-am găsit, fraților, la un nou episod de CSGO Danger Zone. Dacă mai vreți episoadele genul, dați frate și voi acolo un like și un subscribe la canal. Da, deci episodul ăsta este filmat cu OBS-ul, că aparent Shadow Play-ul nu vrea să pornească. Nu știu ce are, s-a stricat, trebuie să-i dau, cred că, restart la calculator sau ceva. Și am zis, bă, piciorul, nu mai dau restart la calculator, filmez cu OBS-ul. Și sper că se vede ok. Na, am băgat acolo bitrate-ul, am lăsat setările de pe live, numai că am băgat bitrate-ul mai mare. Era pe 10.000, l-am băgat pe 30.000. Sper să fie tot ok acum, sper să se audă totul bine, să, na, puii mei. Și da, probabil că, adică nu știu dacă o să pun titlul ăsta, dar mulți mă întrebați când o să fac tutorialul ăla de overclock la placa video și la procesor. Și în acest episod vom discuta despre alea, mamă, dar ce puține FPS-uri am pe Danger Zone, să-mi bag pe jur, stați un pic, dau net gra, aoleu, stați că băia, ăsta e aici, stați un pic că, stați așa că nu e așa, oare dacă tau cu pumnul în el, cât damage iau, stați un pic că vreau să testez. Mă, boss, a, las că nu testez, că am mai pățit eu de astea, am mai vrut eu să testez și mi-am luat-o, nu, nu, las că nu mai fac eu de astea, ce? Parașută, a, nice, ok, aparent cu toporul încă nu pot să arunc. Ziceți și mie în comentarii. Ei, m-au văzut. Asta n-are armă, așa e? N-are armă. Hai să ne batem cu toporul, frate. Hai, frate. Hai să o dăm, frate. Mă, ce? Bă, la asta nu ia viață, frate. Mamă, m-am uitat la corp, i-am dat în cap. Așa, deci, mulți mă întreabă, bă, frate, când faci tutorialul acela de overclock la procesor și la placă video. Bă, probabil că săptămâna asta ar trebui să apară, dar vreau să iasă cât mai perfect. Adică vreau să zic fiecare detaliu care trebuie făcut, cum trebuie făcut, mai ales că designul la fiecare BIOS de placă de bază e diferit și probabil dacă, adică dacă nu vă pricepeți 100% nu o să vă descurcați. Și bine, eu o să fac cu cele mai populare plăci de bază, că eu am una de la Gigabyte și una de la MSI, probabil majoritatea aveți de astea. Acum, dacă aveți de la altceva, puteți să căutați pe net, dar eu o să vă învăț cum se face. Dar gen, dacă nu știți unde să găsiți setarea respectivă sau ceva, puteți să... Adică e cam același lucru. Numai că trebuie să vă uitați la un tutorial cu placa voastră de bază sau la una care are BIOS-ul acela, știți? Că la fiecare placă de bază e BIOS-ul diferit, adică, mă rog, la fiecare producător, că în general placa de bază poate să fie model diferit, că are cam același BIOS în mare parte. Dar dacă eu am de la MSI și unul dintre voi aveți de la Asus, o să fie foarte diferit și probabil dacă nu vă pricepeți nu o să vă descurcați. Mai ales că nu pot să zic că e neapărat riscant, că dacă ai protecțiile toate activate de la procesor nu prea are ce se întâmple. Eu mi-am dat overclock de test și la 5,5 GHz și nici nu pornea calculatorul. Deci n-ai ce să belești practic dacă... Trebuie doar să dezactivezi protecțiile alea, gen să nu, să, că el practic îți blochează, placa de bază îți blochează automat, n-ai voie să-i dai mai mult voltage decât peste limită. Adică cel puțin pe mine mă blochează, eu nu pot să-i dau mai mult de 1,45 V la procesor, trebuie să dezactivez o chestie. Și dacă o dezactivați, mă gândesc că vă luați riscul vostru, adică nu sunt eu de vină că v-ați belit procesorul. Oricum, eu am un i5, îl știți, i5-ul fratele meu pe care l-am avut eu, îl am overclockat din 2015, bine, eu l-am luat în 2014 i5-ul ăla, dar prin 2015 am învățat eu să fac overclock, îl am overclockat din 2015 până acum, în prezent, în 2019, adică ani buni, și încă merge perfect, n-are nicio legătură, adică n-are nicio problemă. Singura fază care se întâmplă cu un procesor când îi face overclock, și nu neapărat când îi face overclock, în general, e că se degradează în timp, ceea ce înseamnă că tu, ca să-l menții la frecvența aia, în timp va trebui să-i mărești voltage-ul, adică un i5 din 2014, care lucra la 4,5 GHz, la 1,3 voltage, acum o să trebuiască 1,32 după câțiva ani, știți? Deci, practic, în timp, din ce în ce mai mult o să ceară ca să ruleze la frecvența respectivă și aia înseamnă mai multă căldură. Oricum nu se degradează, nu știu cât, mie i5-ul ăla, nici măcar nu mai știu cât trebuia să-i pun, dar oricum foarte puțin și acum am nimerit un chip foarte, foarte calomea. Eu tot timpul când vine vorba de overclock la procesoare, am nimerit procesoare foarte calomea, pentru că nu toate procesoarele se overclockează la fel. Adică un i5 ca ăla se poate overclocka mai bine la cineva și la unul poate nu poate să-l treacă de 4 GHz și unul îl duce și în 5 GHz, știți? Deci asta depinde strict de norocul pe care l-ai avut cu procesorul, pentru că nu toate procesoarele sunt la fel. Eu și cu procesorul de pe calculatorul meu principal și cu procesorul acela, cam cu aproape orice procesor, am avut noroc și l-am prins să pot să-l duc în frecvențe destul de mari. Adică eu procesorul ăsta meu de pe calculatorul principal l-am dus și în 5,2 GHz, fără delete. Bine, ajungea în 100 de grade și își scădea frecvența, dar
În jocuri nu scădea frecvența, doar când dădeam stres test sau ceva, dar oricum, faza e că generația 8-a, mă rog, e 7-le din generația 8-a, că nu știu de celelalte, se cam încălzește, adică are probleme foarte mari cu căldura și dacă vrei să rezolvi chestia asta, trebuie să-i dai delete, adică să-i dai cum ar veni heatsink-ul ăla jos de pe procesor, știți voi că procesorul nu-i complet ăla, adică nu-i chestia aia. Adică, mă rog, v-ați prins voi, e o chestie mult mai mică. Ăla e doar un căpăcel acolo pe care îl vedeți voi pe el și îl dai chestia aia jos și schimbi pasta cu o pastă, mă rog, poți să schimbi cu ce vrei tu, poți să pui orice acolo, dar eu mi-aș face delete la procesor și mi-aș lua Thermal Grizzly cu un Dunaut de la, adică metal lichid, și mi-aș pune, dar nu vreau să pierd garanția, că de stricat eu nu-l stric 100%, că știu să fac, dar dacă se strică procesorul așa că vrea el și eu îmi stric garanția și nu mai pot să fac nimic după aia, știți ce zic? Deci eu oricum o să aștept până mi expiră garanția pentru că acum nici măcar n-am nevoie de overclock, adică mie merge perfect și fără procesorul overclockat. Dar oricum dacă aveți gen procesoare din generații mai vechi, bine, nici nu prea merită, știți, pentru că alea nu au probleme cu căldura. Astea noi, i7-7700K și 8700K au probleme cu căldura, din câte știu eu. Acum nu știu dacă mai au altele, dar din câte știu eu, astea două au probleme foarte mari cu căldura. Adică se încălzesc foarte tare și la frecvențe stoc, adică da, poți să ai un cooler decent pe aer, pe un i7-8700K și tot să streacă de 70 de grade. Ceea ce în stoc e destul de mult, având în vedere că un procesor neoverclockat cu un cooler decent ar trebui să nu treacă de 60 de grade, știți? Da. Asta e, frate. Eu până și cu water cooling stock trece de 60 de grade câteodată, știți? Deci e pur și simplu procesorul e fierbinte. Oricum nu trebuie să vă îngrijorați că acum nu trebuie să vă downloadați 10 programe să vedeți temperatura, că un procesor când e foarte fierbinte și nu mai poate, să zic așa mai pe românește, își scade frecvența și normal temperatura aia se învârte în jurul la 95-105 grade, deci bine, acum vedeți și voi să întrețineți, că mulți m-ați întrebat, bă frate, de ce am 30 de FPS-uri pe CS și am i5? În primul rând depinde și ce i5, că dacă ai laptop și ai un i5 de la foarte slab, posibil să fie din vina asta, dar dacă ai un i5 decent și îți merge prost, fii atent și tu, desfă calculatorul, vezi la cooler să nu fie prăfuit alea, că dacă are un kil de praf cooler în el, vă dați seama că nu poate să-și facă răcirea chiar ok procesorul. Să fie pasta ok, că dacă cel care va asambla PC-ul, dacă nu vi l-ați asamblat voi, a pus o pastă cu un termoconductoare de 5 lei, n-ai la ce să te aștepți să ți se mențină ani buni. Eu mi-am pus, de exemplu, pe procesorul meu RTX MX4 și o am deja pe ăsta, pe procesorul vechi de vreo 3 ani și încă e foarte bun, adică nu și-a pierdut din proprietăți. Încă conduce foarte ok, căldura, n-am probleme cu temperatura la procesor. Și găsiți și voi să vă luați, când vă luați o pastă cu termoconductoare, căutați și voi pe net, dacă nu vă pricepeți să vă uitați la statistici și la ce e cel mai bun la o pastă, căutați și voi pe net, dar aoleu, stai că, aoleu, stai că vine asta, stați un pic, că nu e așa. Auci. Nice, ok, eu trebuie să fug de aici, că s-a cam terminat șmecheria, băieți, mă bat băieții. Aoleu, nu, stați un pic, mai trebuie să iau ceva, gloanțele de la ăsta. Și, aoleu, o să scăpă bomba, bă, băieți. Aoleu, tați că nu vreau să-mi ia deloc HP, nu? Mi-a luat un pic HP. Ok, haideți să vedem dacă mi-a băgat aici ceva. Ce mi-a pus aici? Nice, o zbura... Bani? Oh, nice, 6.000 de dolari. Nice. Asta ce e aici? Măi, eu... ok, mamă. 500 to eliminate the high value target. Adică, ce target, bă? Bă, ce e asta? Nu, mă rog, eu îi vine zona, oleu, fugim cu araule, fugim cu araule, fugim cu a, ia macu. Ai, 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 nu, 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 raule, ce faci, raule, mamă, mamă, dar ce repede vine zona, ne trage aici lângă apă, ok, am înțeles. Deci, nu, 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 m-a băgat, aoleu. Ok, hai să-mi bag și o seringa asta, aoleu, a tras după mine omul, frate. Stați, se umple viața? 120, ok. Ăsta acum m-a văzut, eu o să vin repede, nu trage după mine, man. S-a omorât, mai e un enemy, ăsta mai e. Ăsta mai a rămas, eu nu mă bag, frate, are AVP omul, mamă. Sper că nu mă știe, ei, oi, mamă, sper că nu mă știe. Pe 90, nice. Nu, man, știu că, știu că, știu că, știu că, dar eu nu dau oraș pe tine, frate meu. Că mă așteaptă, dacă nu-i dau one tap, practic s-a terminat șmecheria. Dar să-mi bag și eu ăsta pe corp, frate, deci, adică nu vreau să-i dau chiar one tap, știi, să fiu chiar așa de țigan. Da.
Hai că mergem încet pe aici pe la spate. Sper să nu mă... Ba, mă, cred că mă... Nu, stai cu minte, bă. M-a văzut. Ori are ăla, ori m-a văzut, dar cred că m-a văzut. I-arunc bombă, i-arunc de asta în apă. M-a văzut. Dați o secundă, bă, băieți, că m-a văzut. Nice, GG, bă, băieți, GG. Ia să văd cum s-a văzut pe camera lui. Bă, aia că am dat nisăritură chestia aia. Nice, first place, Raul 2K. Sper că s-a văzut bine video ăsta cu OBS-ul, că dacă nu, să-mi bat piciorul de mai filmez în viața mea cu OBS. Pur și simplu, nu-mi pornea Shadow Play, eu nu știu ce avea să văd. Aici am văzut eu dat nisăritură, s-a uitat acolo și aici am dat rașpil și am dat cap. Nice, mi-a plăcut. Uai, cât de, mamă, cât de urât a fost. Vai, cât de urât a fost chestia asta, să-mi bat piciorul. Uai, gică lol. Frate, Oleg. Uai, cât de urât a fost chestia asta. Bă, băieți, oricum, sper că v-a plăcut acest episod de Danger Zone. Nu ezitați să apăsați pe butonul de like și de subscribe dacă mai vreți episoadele genul continuare. Episodul acela, tutorialul ăla de overclock la placa video și la procesor o să apară în curând. Sper să pot să-l filmez săptămâna asta. Sper că v-a plăcut, apăsați și voi un like și un subscribe și noi ne vedem data viitoare. Salut!